bine v-ați găsit la un nou episod din Minecraft. Uite că mi-am instalat și jocul ăsta. Deci hai să începem. M-am mai jucat de un pic pentru că și s-a făcut noapte. Cel mai urât lucru din viața mea. Uitați să dați acolo un mare like, să apreciați această serie cu... Abonați-vă la canalul Ionuț, Cosma Ionuț și dați acolo un mare like. Deci, hai să numărăm până la 5 și în 5 secunde să dați un like. Haideți. 3, 2, 1, like. Like. Ok, aici e ziua, parcă data trecută era noapte. Ok. Hai să pornim. Să supun. Aha, era să spargem ușa. Deci, dar nu putem sparge nimic de aici din casă, nu știu de ce. Ok, și aici ce facem? Aici avem ceva, măcar. Nu, frate. Ok, dar acum mi-am instalat jocul. Dai seama. Uite, acolo cred că e... alo? Bă, ce se aude? Frate, poți să-mi dărâm casa? E să cred. Du-te-ți du. Și pot să-l pun la loc, mă? Și mai pot să-l pun la loc? Nu. Păi, hai să destrug tot aici. Dar știi ce o să fac? O să mă arunc de pe geam. Pentru că altcumva n-avem cum să ieșim afară. Sper să nu ne cam omoare acea albinuță. Pentru că văd una care e cam pregătită de atac. Nu spune că ăsta e stupul. Oh, nu. Stai să dau în ele. Fugiți, băi! Oh, vin albinele după mine, fac. Oh, te să o iau de aici, de acasă, de la mine. Dar nu, pot să mă fac direct în casă. Mi-e frică de ele, bă. Păi și cum intru în casă? Păi deja nu mă interesează eu. Uite, bă, poșuția mea a ieșit afară. La aer. Pe mine mă urmăresc albinele. Eu fug ca prostul. Așa cred că mă... Nu credeam că m-au pierdut. Dar nu e așa, mă. Oh. E una chiar aici. Ce fac? Oh. Damage. Ok, fratelor, nu vreau să mă moare. O albinuță. O albină. De 5 kg. Adică mai puțin de 5 kg. O albină, 2 mică, bă. Hai că mor albina. Stai că e ca desfăcător. Albina asta mă rupe.
cât damage îți ia, bă. Da, nu e moral bine. E liniștită. Da, eu n-am nicio treabă. Da, mă rog. Mă rupt în bucăți. Că mă nu mai văd nici... Stai! Eu am uitat că filmez. Mamă! Uitat că filmez. Scuzați-mă. Nu cumva să vă supărați în mine. Pentru că am uitat de voi. Că eram foarte concentrat acolo. Haideți să începem. Hai să începem partea asta. Știu, nu cred că e noapte. Aici cred că s-a făcut ziua. În celelalte meniuri. Ok, cred că s-a făcut dimineața. Adică nu s-a făcut. Cred că s-a făcut dimineața. Sperăm să fie dimineața. Oh, yeah, boy. Nu spune că iar sunt înnecă. Haide, frate. Trebuie să facem cât mai multe din astea ca să ne construim casă. Stai, nu putem să ne construim. O să-mi aprind netul, pentru că eu chiar nu sunt cu netul aprins. Și o să plec în cealaltă. Și mă, frate, nu mă pot? Nu! Frate, eu nu te cred, nu pot. Knife. Bă, frate. Eu nu mai pot. Uite, s-a făcut și noapte, ce vrei? Și aici la noi e noapte la mine acasă. Ok, fraților. Nu știu ce să faci. Pentru că, cum adică să închid? Nu pot să închid aici videoul pentru că am făcut prea puțin din video. Cum adică facem așa? Da, să-mi afară prieteni, pentru că adică o să jucăm alt joc. Știu ce joc o să jucăm. O să jucăm acest joc cu puțin. O să vă placă, vă promit. O să vă placă, e foarte șmecher joc. N-aveți ce să comentați, în primul și cel mai important. Adică, n-ai ce să comentați la jocul ăsta, adică când îți trage foarte tare undița, înseamnă că e pește mare sau poți să prinzi și rechini dacă faci level. Poți să multe dacă ai level și de asta, știi? Hai, nu se încarcă greu. Ce, nu am net? Trebuie să-mi închid netul. Adică niciun joc nu-i... Adică, bă, niciun joc nu-i fără internet. Toate jocurile fără internet
cu internet. Adică jocul acesta merge cu internet. Jocul ăsta merge. Bă! Bă, fraților, eu ies afară. Bă, fraților, eu nu mai pot. Tableta asta trebuie să-i dau reset. După ce o să filmez, o să-i dau reset. Pentru că uite ce mă nervează. Și da, ăsta a fost episodul de azi. Sper că v-am plăcut. Nu uitați să dați acolo un mare like și să apreciați această serie cu un like și să vă abonați la canalul Cosma Ionuț. Pa! Oh, ce-am făcut? Nu știu ce am făcut, dar